m-am rugat la Dumnezeu să fiu fericit și eu, să ne dea o mândră fată, să fim noi mamă și tată, s-o iubim ca pe o regină, focul iubirii să nu se stingă și să ne mândrim de ea pentru bunătatea sa. Fata tatei, fata mamei, tu ești cel mai scump odor. Domnișoara Alexandra, bună seara! Suntem de la compania Surprize de Vis și în această seară specială venim și noi cu o surpriză, așa, cu ursul Teddy, și aceste cadouri sunt la fel pentru dumneavoastră, așa, cu o sticlă de șampanie și tortul la fel este pentru dumneavoastră. Vreau să vă întreb cum credeți, de la cine este surpriza? La părinți. Să știți că avem și o felicitare și vedem împreună din partea cui. În această zi atât de importantă pentru tine, venim și noi cu o urare și îți dorim, scumpa noastră, multă sănătate, fericire, bucurii de la cei dragi. Să prinzi aripi pentru a trece cu ușurință peste toate greutățile vieții. Să culegi tot ce e mai frumos și bucură-te de fiecare clipă alături de cei dragi sufletului și de prieteni adevărați. Fie ca această zi să-ți deschidă poarta spre un viitor plin de succese. Îngerul păzitor să fie mereu alături de tine și să te ferească de necazuri. Îți dorim să ai parte de un curcubeu și mult soare, după fiecare ploaie și furtună. La mulți ani, scumpa noastră, cu drag, părinții! Mulțumesc! Eu îi iubesc foarte mult și țin foarte să ieși mereu în viață. Fata tatei, fata mamei, nu compar nimic în lume cu splendoarea ta minune. Ești mărgăritarul lumii.